Făgăraș. Când spui Făgăraș, poate nu te gândești la cel mai atractiv loc în acest moment, dar calitatea oamenilor de aici este incontestabilă. Acest fapt este demonstrat în fiecare zi. Mulți au plecat, au hotărât că viața lor ar fi mai bună în altă parte, în special tinerii. De aceea, nu e de mirare ca la orice pas pe străzile municipiului să întâlnești un om cunoscut. Unii ar spune că acești oameni care au rămas în Făgăraș și încearcă din răzputeri să aibă un trai decent fac diferența. Astăzi am cunoscut-o pe Nico. Are 27 de ani, s-a întors în Făgăraș și și-a întemeiat o familie. Viața ei a avut un destin predestinat, ca toți ceilalți tineri care termină liceul. A plecat la facultate, apoi s-a angajat într-o bancă și a crezut că și-a atins obiectivul în viață. Însă percepția i s-a schimbat radical în momentul în care a venit copilul ei pe lume, fetița ei Vivian. Și-a dat seama că ea își dorește mai mult să-și vadă copilul crescând decât să-și petreacă timpul la un birou. Și așa s-a născut dorința ei de a picta. Talentul l-a găsit scotocind printre amintirile ei din copilărie. Și-a adus aminte că ea desena frumos când era mică și așa a luat ființă primul ei tablou. Când eram mică, îmi plăcea să desenez Sailor Moon și desene animate în general. Și apoi în liceu am început să desenez, aveam eu o pasiune așa pentru trupul uman și desenam fete și băieți, dar mai mult așa, ceva așa artistic. Plăcea să desenez trupul nuduri mai mult, nu știu de ce, pur și simplu, eventual o să vă arăt și ce am făcut atunci. Dar oricum se vede că cu timpul am început să fac tot mai bine, adică cu cât faci mai mult, cu atât înveți mai mult și... N-am făcut, deși eu, sincer, nu recomand, mai degrabă e mai bine să faci, dar n-am făcut, știți cum e, îți dai așa, pur și simplu, ai facultate, ai liceu, ai atâtea de făcut, parcă nu dai seama că trebuie să dezvolți și partea asta, că ți se pare așa ceva mai, nu așa important. Și îmi pare rău, chiar aș vrea să... sfătuiesc copiii care au această pasiune să dezvolte, exact, da. Și oricum nu e târziu nici pentru mine și poate mă gândesc și eu să fac câte ceva ca să mai dezvolt ceea ce am făcut până acum. Ușor, ușor, viața a ajutat-o să întâlnească pe acei oameni care i-au insuflat curajul și au sprijinit-o să picteze. Comenzile au început să apară. Cu calul, asta a fost o cerință a unei prietene. Am zis că, sincer, am zis un pic că exagerează, mi s-a părut un pic cam, mai ales că până la urmă nu pot să zic, că sunt la început și eu chiar cred că se poate tot timpul mai bine, adică nu sunt mulțumită per total, chiar îmi doresc tot mai mult. Și atunci i-am zis că mă gândesc, dar n-am putut să refuz, pur și simplu, pentru că pentru mine... Nu știu, orice provocare de genul acesta, parcă, nu știu, mă face să fiu ambițioasă, să pot tot mai mult. Și ideea este că în orice, până la urmă, și în sport, și în orice, trebuie să poți mai întâi cu mintea, știi? Adică dacă tu crezi că poți să faci ceva, cu siguranță poți să faci. Și așa, cam așa sunt la desen eu. Deci în orice îmi dai, nu se poate. Deci în capul meu, chiar dacă la început, aoleu, pe mine, cam mă gândesc, Doamne, n-am făcut așa ceva niciodată. Dar pur și simplu mă gândesc că pot și atunci trebuie să-l fac. Cine nu și-ar dori o cameră frumoasă în care personajele Disney să prindă viață? Pentru copilul sau copiilor? Un paradis al desenelor animate care stârnesc imaginația acestuia, dar mai mult decât atât, copilul nu se simte singur. Asta a fost prima cameră pe care ai pictat? Asta este a doua cameră. Prima cameră am făcut așa o probă, un prieten mi-a dat într-un fel privilegiul acesta să spurcăghesc, cum se zice, peretele, dar am ieșit ok și lui și asta a fost până la urmă de drag. Mă gândeam, am decis fetița să stea singură în cameră și mă gândeam că trebuie să aibă cu ea o companie, niște prieteni, să aibă, nu știu, o poveste pe perete. Și de când era mică, ea povestea cu personajele, Mickey, care-i Donald, și deja de micuță știa. Și și acum e drag, adică acum într-o seară luam brațe mămăruța. Și într-adevăr am întrebat-o dacă ne mutăm, ce facem în cealaltă camera ta? Păi Mickey. Și am zis ok, zic, înseamnă că încă e bine, că încă are o factură sentimentală. Și atunci
m-am bucurat. Și într-adevăr asta, mi-am dat seama că e o bucurie pentru copii și nu puteam să nu fac pentru copilul meu. Nicoleta Opriș ar fi dorit ca în copilărie și în adolescență să fie acordat mai multă atenție acestei pasiuni, care o face atât de fericită în momentul de față și la care chiar se pricepe. De aceea i-a venit o idee, să-i ajute pe acei copii talentați să-și fructifice talentul și ca urmare de ceva timp face cursuri de desen cu copiii. Pentru că într-adevăr în Făgăraș nu știu ce cursuri de desen sunt și așa, oricum unde sunt mai mulți copii, sunt aglomerate, cred că din câte am auzit, nu prea știu prea multe detalii. Și atunci copiii care au pasiunea asta, am sfătuit și eu tocmai ca să înceapă cu ceva. Și trebuie că la început copiii sunt mici și nu poți să faci prea multe cu ei, dar oricum sunt anumite tehnici și până la urmă dezvoltarea imaginației, pentru că asta e cel mai important. Că în ziua de astăzi și eu eram așa, îmi plăcea mult să, adică pur și simplu copiam o imagine și pe aia o făceam. Adică contează foarte mult să-ți dai drumul, să-ți dai frâul liber imaginației și într-adevăr, fetițele care fac au o imaginație foarte bogată, dar și pentru că trebuie provocați. Hai să facem așa, hai să facem, știi, cât mai mult, pentru că asta pe ei îi face să evolueze. Când privesc spre viitor, Nicoleta Opriș poate spune cu mâna pe inimă că asta este ce vrea să facă pe mai departe, să picteze, mai ales că realizările ei sunt tot mai impresionante și mai apreciate de cei din jur.